Bă, dar ce-a parcă-i bă, dracu, bă, ce-a. Băi, ceva la tot. Da, bă. Eu din foarte care, n-are spate care spate. La racu, dar. Ia, stai. Da, nu tragi. Da, ia. Fără mocală, Băi, de pur. Ce mai vrea. Băi, stai. Ce bine. Băi, dar mai undeva credeți mai la... Frate, m-am dat pe pampersul ăsta mare. Dar mă mai năracu, m-am dus ca un rost pe joacă de acolo. Mare, pe doamna ta. Deci cum fotbal acolo. Băi, hai mă să aducem mai mult, ne îmbrăcăm toți în târpă să jucăm fotbal. O, dar ce când să mă pun, moare la Caterin. Trebuie să uite, cu din grămadă. Și te-ai căcat o lună în el, dracu, așa atârnă. Așa mi-e bine, mă ori, dată-mi mama. Mai băieți! Așa-mi place, Bravo!